copii. O vreme am împărțit aceeași republică populară sau socialistă. Eu am avut niște timp să văd un pic și înainte de ea. Așa că atunci când voi sau frații voștri erați șoi mei patrii sau teciști, deja plini de responsabilități, eu încercam să nu mă plictisesc. Mi-am zis întâi să încerc să nu mă plictisesc prin umor. Deși, câtă încredere să ai în umorul unei reviste de satiră înființate ca sarcină de partid, chiar dacă o parte din umorul ăsta este ilustrat de tine. Satira comunistă care urzică este, dacă vreți, ca loviturile de riglă pe care le primeați peste mână. Unghiile voastre, tăiate și îngrijite, erau ilustrațiile mele curate ideologic. Ne-am adaptat împreună. Și la un moment dat ne-am și întâlnit. Vă datorez câte ceva pentru că ați fost acolo pentru mine. În alte circumstanțe nu ne-am fi întâlnit neam. Oricum, am făcut-o tangențial. Eu, prin cărțile pe care aveați voie să le dețineți și să le răsfoiți, ba chiar să le citiți din curiozitate sau din obligație. Iar voi, prin faptul că în cărțile alea, de avut, de răsfoit, de citit, vă mai uitați și la poze. Ilustrații desenate de mine între două injecții cu insulină, cu cavaleri, cu cai și cu țărani, pentru care adesea mă documentam cu lunile. Nu au fost cele mai deștepte sau frumoase povești, cel puțin la început. Poate dacă aveți copii și i-ați îndemna să lase Micul Prinț pentru balaurul alb al Profirei Sadoveanu, ei s-ar uita la voi ca la niște oameni un pic țăcăniți și în cazul în care ar fi mai obraznici v-ar zice chiar: "Haha, bătrânule!" Nu le luați în nume de rău. Până la urmă, unele lucruri nu se cenzurează niciodată. De aia ați crescut și voi și ei cu motanul încălțat sau cu prâslea. Să nu punem la suflet vremurile în care am crescut. Teoretic, am învățat să ne iubim țara. Aceeași țară care ne-a dat afară din casă pe mine și pe mama și care mi-a interzis să-mi termin studiile de drept, a început să mă prețuiască, să se fălească cu ilustrațiile mele pe la expoziții. Când eram burghez, m-a zguduit din burghezie și m-am îmbolnăvit. Iar când am ajuns artist al poporului, s-a îngrijit de mine, cum s-a îngrijit și de voi. Să ajungem bine cu toții. Ba chiar am primit și cadouri deosebite. De pildă, povești străine. De Don Quixote nu a trebuit să vă spună nimeni, pentru că o știați și știați și că Gargantua nu e chiar un nume de alint. Uneori nu mă plictiseam chiar deloc. Probabil cărțile pe care le-ați urât cel mai mult pentru că aveau un stil greoi sunt cele care mi-au dat și mie cele mai multe bătăi de cap. Mi-am creat un stil apreciat pe cărțile voastre care nu deranjau pe nimeni. Bine, poate că pe voi vă deranjau, dar se știa că ele sunt bune pentru voi. Prin ochii voștri nu mă iscodea nimeni. Ne-am adaptat împreună. Tocmai când ajunsesem stăpân pe acuarelă și cerneală s-a schimbat regimul. De data asta nu m-am mai adaptat. Am continuat să ilustrez la fel ca până atunci. Henric al IV-lea nu putea fi înveșmântat la fel ca Henric al VI-lea și armurile cavalerilor francezi trebuiau deosebite de cele ale englezilor. Și era treaba mea să creez un loc de odihnă veridic printre paginile prea încărcate. Nu am apucat să văd prea bine cum v-ați scutura haina de pionier. Dacă mai aveam niște timp, v-aș fi invitat în cetatea pe care o aveam în pregătire. În cetatea asta fiecare povestește ce îl taie capul. Nu e nici frig, nici boală în cetatea mea de tuș. Pe curând!